Hai că asta e nou. Te face fericit. Uite ce peștră. Deci ei produc gaz din bălegarul de la porci. Și acum tocmai ne arată că arde. Tare sau tare? Te pup și te iubesc. Mohai Baio! Hei, salutare, salutare! Liviu aici. Astăzi mergem să degustăm vinul din orez, care am înțeles că se mai numește Happy Water. Sună bine, nu? Hai să vedem cum este. Gata, setup-ul e pregătit. Pornim scuterul. Ei! Haide, pornim! Așa arată drumurile în Vietnam. Așa se prezintă o țară comunistă. Vezi arborate peste tot drapeluri. Acest taur frumos care se ascunde de soarele ăsta puternic la umbra unui palmier. Ce tare! S-a speriat când a auzit tocmai de eșapament de la motor. Am ajuns pe un pod și am văzut așa ceva și mi se pare interesant. Hello! Bărci tradiționale vietnameze. Oamenii pleacă la plimbare pe aici, pe canale. Foarte fain. Mai departe. Lanuri nesfârșite de orez, palmieri, lacuri. Hello! Una face cu mâna. Intrăm în depășire. Eu trebuie să am și un pic de grijă, că o mână pe ghidon, grea fără n-are. E grea cu două băi, dar cum? Unii se plimbă prin aceste zone frumoase cu astfel de mijloace de transport. Probabil sunt asigurate de la cazare. Oamenii fac poze, se filmează. Zâmbim la poză, faci și noi un selfie cu ei. Ei! Hai să mergem mai departe. Noi am plecat să testăm Happy Water, dar explorăm zone autentice, zone frumoase, zone naturale, cu energie frumoasă, natură infinită. Cum ți se pare Vietnam? Hello! Și mergem să alimentăm. Am ajuns la benzinărie. Hello! How much? 1 liter of gas, how much? 1 liter. How much? How much is 1 liter? Okay. Ok. Da, cam așa se comunică aici. Cam asta este nivelul de comunicare. Full, please, full. Deci avem 30, probabil, da, se pare că 30 de tone pe litru. Și facem plinul, hai să vedem cât intră. 100.000 s-a strigat din... Da, deci 1 litru de benzină, 5 lei în Vietnam. Și cred că sunt locuri unde e mai ieftin, 27.000, 25.000. Dar am plătit 100.000 de dong pentru plin, 3 litri 24. Cum ți se pare prețul benzinei în Vietnam? Asta e bolidul meu. Airblade. Se pare foarte tare pentru că, așa cum ai văzut
genul ăsta de conversație pe care l-am avut cu domnul de la pompă, cu așa ceva mă lovesc mai tot timpul. Sunt foarte puțini oameni în Vietnam care vorbesc engleză. Foarte, foarte puțini, adică o boabă nu vorbesc, nu înțeleg nimic. Ok, mai traduci, găsești o cale să comunici cu ei, folosești Google Translate sau diverse alte soluții, dar e greu în Vietnam. Deosebire de Filipine, unde 90% din populație vorbește engleză fluent. Deci vorbim și de copii, și de adulți, și de oameni mai în vârstă. Deci taxi da. În Vietnam sau Grab, se numește local. Foarte multă lume apelează la genul ăsta de transport. Scooter. Este de 3 ori mai ieftin decât o mașină, mult mai rapid, mult mai practic și oamenii chiar au experiență de condus. Deci recomand genul ăsta de deplasare în Vietnam. E valabil cam în toată Asia. În toată Asia am găsit pe Grab transport pe 2 roți. Și vreau să spun că la început mi-a fost foarte teamă, foarte... Las viața în mine, pui așa, nu știi cine conduce, cum conduce, dar mi-am depășit până la urmă obstacolul ăsta mental și mă bucur că am făcut asta, pentru că sunt experiențe pe care, din cauza blocajelor pe care mi le impun singur, cu care am crescut, să zic așa, și pe care le-am hrănit de-a lungul timpului, ajung să-mi saboteze experiențe frumoase, experiențe reale, pe care le pot savura. Da. Știu că pentru mine așa funcționează lucrurile și expunerea asta la tot felul de situații imprevizibile, tot felul de situații în care mă scot din zona de confort, mă scot din ceea ce sunt confortabil să accept, să înțeleg și cred că asta mă crește. Dacă te uiți atent lângă mine, o să vezi o doamnă care este îmbrăcată din cap până în picioare, are și mască, ca gură ceva și așa se protejează lumea de soare și ar trebui să învăț și eu din experiența acestor oameni. Eu am plecat în tricou, pantaloni scurți, cam așa, și este prânzul, este ora 1. Da, și bineînțeles că nu m-am dat cu treabă de lecții solare sau asta, că nu le agrez eu. Am ajuns într-un sat și la intrarea în sat am găsit această grădiniță. E foarte colorată, e foarte chinezească și observ acest cal care, bineînțeles, simbolizează faptul că am intrat în anul nou chinezesc și anume anul calului. Deci influența chinezească se simte foarte pregnantă în Vietnam. Suntem în localitatea Trien Tay și se pare că suntem bineveniți. Plecăm din Trien Tay, mergem mai departe pe contrasens. Uite, avem porumb aici. Și un domn care... Da, ce porumb frumos! Cât de frumos arată! Când se duce, acolo se întâmplă lucrurile în mod natural, în firescul lor. Și mie asta îmi place să văd. Îmi plac locurile turistice, dar caut să le evit pentru că sunt foarte aglomerate, sunt foarte scumpe și aleg doar ceea ce îmi doresc să fac cu adevărat din experiențele turistice, să văd locurile care chiar mă interesează cu adevărat.
la un mic magazin aici în sat și oamenii au mici afaceri locale. Vând chestii de bază pe care le au probabil în grădina lor. Din ce am înțeles, astea sunt niște fire vegetale, practic niște fire de iarbă pe care oamenii le usucă și le procesează într-un fel și creează astfel de covoare sau lenjerii de pat, să zic așa, cuverturi sau cum se mai numesc. Deci ăla este rezultatul final din așa ceva care la bază, nu știu dacă găsim pe aici, sunt niște fire de iarbă mai înalte. Vezi cum se bucură oamenii când te văd și văd că filmezi și îți fac cu mâna și zâmbesc și îți pare foarte, foarte fain. Și mai avem foarte puțin până la destinație. Practic suntem pe un fel de insulă. Uite, mai avem 1 kilometru, în 3 minute ajungem. O locație pe care o știu de la gazda unde eu stau acum. Și mi-a zis că ea este din satul ăsta de loc și mi-a recomandat să vin dacă vreau să văd viața asta rurală, autentică. Am ajuns. Ce e pe aici? Hello, thank you. Happy New Year. Hello. Yeah, I'm looking for the rice wine. Și mergem să vedem cum e cu orezul ăsta, cum este cu vinul din orez. Aici ar trebui să fie niște borcane în care ei conservă ceva. Hai, deci ăsta este vinul de orez. Deci l-am găsit. Deci am găsit Happy Water. E destul de greu cu... Hello! E destul de greu cu comunicarea. Hello! Hello! Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Liv. Nice to meet you. Și... femeia mi-a făcut semn să vin aici. Ok. So this is the rice? Deci asta este un cuptor unde m-a chemat să-mi arate că scoate din cuptor o tavă de orez. Și văd că sunt mai multe tăvi de orez aici. Miroase a fermentat aici. Deci, se vede cum fermentează, uite. This is for to smell. Ok. Ok. Deci probabil asta e următoarea etapă. 7 days. Seven days. 7 days here. Dry white mix rice. Yes. Right. And mix yeast. With this. Yeast. What is this? Ok. Hai să vedem ce este în punguțele alea. Yeast. Ok. Yeah. So you mix the rice with the yeast. With it, yeah. Okay. On the bottom. And then Yeah. you Đây là mấy ngày, cái này là 7 ngày. 7 days. 1 ngày 7 days here. Không, cái And này là here? cái 4 ngày. This is 4 days. 4. 4 days. This is the first step. 4 ngày mới
after the mix, you put it here Yes. 4 days, and then Yes, 4 days. in the other one for 7 days. Mấy ngày là bắt đầu nấu không? 7 days. 7 days. Cooking. Ah, you are cooking here. Cooking here. And, Okay. Flour cooking. Yes. Seamănă un pic cu cazanele noastre de țuică. Nu sunt expert nici în țuică, dar tata știe. Tata să-ți confirmă, spune-mi cum este. Sunt cazane de țuică? Mergi și la țuică? Te pup, tată. Te pup și te iubesc. Și aici se întâmplă happy water. Do you call this wine happy water? Excellent. The wine. Uh, I don't understand. You talk. what do you call happy water? Yes. What? The rice, the wine. Make you happy. Ah, ok, ok. Gata, te face fericit. Da, ei numesc vinul pentru că te face fericit. Normal. Da, are sens. Ok, ok, thank you. Right here? Yeah, Come in, come in. thank you. O să degustăm Happy Water Rice Wine. Mr. Dao. E un pic I tulbure. think 30. Ah, ok, 13. 30. 30. I think 30. Miroase a orez. Se simte pregnant mirosul de orez. Different. Is different. Yeah. 60. 16. 60%. Undeva la nivel de pălincă sau poate I chiar saw mai you. I mult. saw you. Can fire. Plant is very strong. Da, și acum tocmai mi arată că arde. Ok, I'd like to try a little bit, Okay. yes. Yeah, 40. ok, that's it. It's That's enough it. for me. Hai ba yo Vietnamese. Mo hai ba yo. Mo hai ba yo. Cheers. Cheer. You try. Țuică, tata. Deci este țuică. Simți gustul de orez, nu știu, nu e pe gustul meu, nici țuica nu e pe gustul meu, dar simți mirosul de alcool, simți tăria alcoolului, simți gustul de alcool, simți exact ca țuica, doar că e un miros de orez. Cerca de 30 de grade, hai să vedem pe ăsta de 60. Mamă, ăsta arde. Deci chiar e ce trebuie, chiar e ce trebuie. Da, ce vrea să-mi arate? This. This type user local. Ah, ok. Only 40. Yeah. Every day. Ah, really? Yeah. And Yeah, make you happy and sleep or early. Okay, this is the reason you call it happy water, right? Yeah. Ok, ok. Oamenii aici obișnuiesc să bea alcoolul de 30% la fiecare masă și dorm bine, dorm liniștiți și fericiți de altfel. Deci, cazanele, practic țuica trece prin conductele alea, ajunge aici în bazinele astea, e răcită și e scoasă în butoaie. Și e pălincă pe bune. Deci e țuică și pălincă pe bune. Foarte, foarte, foarte asemănătoare, doar că simți mirosul de orez, simți un pic gustul de orez. Dar interesantă experiența. Mă bucur că ești aici cu mine, mă bucur că trăiești cu mine experiența asta. Ia să vedem ce ne mai arată. After being cooked, the food is used to feed pigs. Uite ce plaștră. Ăștia sunt porcii hrăniți cu orez. Am găsit pe cineva aici care lucrează. Hai să mergem să vedem cum lucrează. Uite o grădină tradițională vietnameză. Oamenii care își protejează capul de soare cu pălăria asta. O grădină în Vietnam. Uite, o sapă vietnameză și răsaduri cu, nu mă pricep, habar nu am ce e pus pe aici, încerc să nu calc pe ele. E ca la noi, doar că se schimbă peisajul puțin și produsele. Pentru că aici, în jurul grădinii, avem palmieri. E un dovleac, după frunze, așa pare. Și am găsit mai mulți. Mai sunt.
Da. Ok? I show you. Ah, ok. Hai că asta e nouă pentru mine, mă mai luminez și eu. Deci ei produc gaz din bălegarul de la porci. Și mi-a arătat aici că pe conducta asta vine gaz. Hai să facem un test. Ia să vedem. Ia uite. Tare sau tare? Deci ăsta e gaz produs din bălegarul de la porci. Pentru mine e informație nouă. Mie mi se pare interesant că practic poți să folosești un produs de bază pentru extrem de multe utilizări. Orange. Orange. Yes, orange. It's Okay. Banana. Banana. Ok. Banana. No. No, not lemon. Asta e guava. Mamă, ce bine miroase. Asta chiar miroase bine. Mult mai bine decât orez. So you. Yeah. Ah, ok. Sau și de mure, fii atent. This one? You can smell. Da, asta e bine. Asta e bine. Banana. Ok. Da, mă, deci oamenii fac țuică din tot ce prind. Se simt condimente la banana. Nu-mi place, Follow me, dar follow astea me. două îmi plac. Și Man, aici man, man. e lămâie. Can I try this one Yeah, also? you try. Asta e portocală. Wow. Asta miroase bine. Ok. So this is alcohol. This is wine. Yes, uncle. And this too. Yes, yes. Wow. Same. Ok. Follow me, follow me, follow me. Deci oamenii fac, domne, fac alcool, fac țuică din orice. Do you have something special with insects? I heard you have insects, snakes. Snake. Yes. No. Crab. Deci, Not the ring. da. Massa. Yeah. You know massa? Yeah. Massa body. Okay. Not the ring. Not. This is not for drink. Yes, not. Ok, deci asta nu e pentru băut, îl folosesc pentru masaj. Ce-au de toate pe aici prin butoaiele astea. No, strong. You know this? Yes, all of this is alcohol, is wine. Yes, yes, wine. Yeah. Deci, așa. This is I'll show you. Wow. Nu știu ce e aici. Deci miroase tot a țuica. Miroase doar capacul. Dar stai să vedem de ce este țuica asta. On the river. Și acum On the river. mi-arată din ce e țuica asta. On the river. Yeah. Ah, ok. Râme, frate. Nu pot să cred. This is for drink. Yes, for ring. From this. Yes. Oh my god. Deci, No worry. asta e țuică de râme, frate. Deci nu cred așa ceva. Nu cred așa ceva. Cel puțin așa mi-a arătat omul, deși chestiile astea așa să arate ele după un timp par mai degrabă chestii vegetale, dar el mi-a arătat niște râme. Îmi scriau de la râu. You can smell. Rădăcini de ceva sau ce fie aici? Da, nu... Toate miros a țuică. Deci toate au miros de alcool, absolut toate, numai că fiecare are un miros specific de la ce pune acolo. Am simțit chiar și condimente, la banane, spre exemplu, rădăcină de, nu știu ce, Look like imbir, cred că e, nu? Sau nu? This is same, ginger? same, Ginger? same. Banana. Banana, ok. Like this. Ah, ok. Mure sau ceva. Ușor, aveam mure pe aici. Găsesc mure aici, alea, ar fi mure.
Da. Așa e experiența. Rice in the big pot. Ok, da, asta e procesul. Deci nu e vorba despre vin, este vorba, ei numesc vin, îi zic wine, rice wine, dar nu e vorba despre vin, este vorba de țuică. E o țuică făcută din orez. Și cam asta e Do you have your procesul. Facebook? Fine, și altfel. You? Yeah, that's me. Okay. I follow you? Yeah, of course. Okay. Gata, mai am un urmăritor din Vietnam. Mhm. Deci am aflat, nu sunt mure, sunt dude. Deci astea sunt dude, este țuică de dude. Și asta cred că e cea mai bună. După gustul meu, asta mi-a plăcut cel mai mult. Ok, 100,000 Dong. dong. Ok. Yeah. Ok. Da, o să cumpăr o sticlă din asta. 100.000 de dong, asta înseamnă 15-16 lei. Să cumpăr o sticlă pentru experiență. Gata, am cumpărat sticla de țuică de mure, nu de mure, de dude, țuică de dude. Thank you so much. Yeah, thank you. Nice to meet you. Yes, nice to meet you. And thank you for this experience of being here. Yes. Thank you so much. Yes. Noroc! Mr. Dao. Da, asta a fost experiența de aici, de la oamenii ăștia de acasă. Sunt plăcut impresionat de modul în care m-au primit la ei acasă și mi-a plăcut experiența, sper să îți aducă și ție ceva nou, să-ți placă și ție. Așadar, îți mulțumesc că ești aici cu mine, îți mulțumesc că urmărești această călătorie a mea, sper să fie și pentru tine o călătorie faină și altfel să-ți aducă o formă de bucurie, măcar un zâmbet, dacă nu o îmbogățire de altă natură. Da, și acum așa. Hai că m-am prins, am învățat. Ok, și acum sus. Super, în partea asta. 1, 2, 3. Deja sunt expert în făcut covoare vietnameze. Și e aproape în culorile României. Gata, facem covoare în Vietnam. Noua ocupație, n-am apucat de covoare în Vietnam, așa că hai la treabă.